Dor de Grai Bănățean. Raină înseamnă cafea. Sare. Chiuvetă. Piper. Eu cred că înseamnă Rain să muncești. Eu cred că înseamnă mâncare. Eu cred că înseamnă tavă. Eu cred că înseamnă a mânca. Eu, Raină, cred că înseamnă cuptor. Eu, Raina, cred că înseamnă cuptor. Eu cred că Raină înseamnă oală. Eu cred că Raina înseamnă gospodină. Consider că principalul motiv pentru care copiii și adulții din ziua de astăzi nu mai vorbesc atât de des în Grai Bănățean este pentru că bunicii și străbunicii care vorbeau original Grai Bănățean și de pe la sate și care au crescut cu Graiul Bănățean sunt bătrâni și poate copiii și nepoților nu mai dau atât de des pe la ei încât să prindă și ei dragostea de Grai Bănățean și să ducă mai departe această tradiție și acest obicei. Toate tradițiile, în primul rând. De ce este important să le păstrăm? Pentru că este important să ne păstrăm pe noi. Ca să știm încotro ne îndreptăm, ca să putem să pășim către viitor, trebuie să știm în primul rând de unde venim, ca să aflăm și cine suntem. Dacă nu știm cine suntem, nu prea știm nici încotro ne îndreptăm. Este extrem de important să păstrăm graiul și straiele și chiar dacă nu se mai vorbește așa de mult în Grai, mai există persoane de elită care încă vorbesc. M-am dus mai întâi și m-am uitat dacă este porumb dăsponiat din cotarcă scoborit cu coșar. Porumbul era scoborit, dar nu era dăsponiat. M-am dus frumos la mașina de dăspoiat cucuruz, am grijit-o, am verificat-o, am uns-o un pic mâine de dimineață să meargă minunea lui Dumnezeu. În Banat la mine acasă au Banatul meu, aici viața mi frumoasă, la. Graiul Bănățean este una dintre variantele regionale ale limbii române și se vorbește în zona Banatului. El are o sonoritate calmă și prietenoasă. Aceste influențe fac ca vocabularul să fie puțin diferit de româna standard, dar totuși ușor de înțeles. Cred că ar trebui să păstrăm Graiul Bănățean pentru că nu este doar o formă de vorbire și ne reprezintă pe noi. Graiurilor regionale ne ajută să înțelegem mai bine diversitatea limbii române. Graiul nu este doar un mod de a vorbi, ci și o parte a identității culturale din Banat. De-a lungul timpului, Graiul Bănățean a împrumutat cuvinte din sârbă, maghiară și germană, datorită poziției geografice. În el se transmit tradiții, obiceiuri și modul de viață al oamenilor din această zonă. Copiii care vorbesc în Grai Bănățean cresc de obicei în medii cu dialect viu. Graiul Bănățean nu este o altă formă de română, ci este un marcator de identitate regională. Agivanie înseamnă Pernă. pătură, A mânca. A dormi. Bebe. A citi. A face prostii. Eu cred că Graiul Bănățean ar trebui să fie păstrat, deoarece este o parte fundamentală a tuturor românilor și nu doar a celor din Banat. În Banat, cuvântul sobă înseamnă cameră. S-a întâmplat de multe ori când un musafir îți intre în curte, să-l inviți, cum este bănățeanul foarte ospitalier, în sobă. Invitatul s-a speriat și a zis, păi de ce mă invită ăsta în sobă pe mine? Păi eu am venit cu gânduri pașnice. Deci nu este cuptor soba în dialect, ci este camera. Soba bună, soba de la drum, este camera de oaspeți. Pe urmă avem cuina, intrarea, de obicei sunt 3 camere, intrarea dintre cele 2 camere, camera, soba mică, așa, cuina și soba mare. Cum crezi că se zice în Banat la șoarece? Nu e Mickey Mouse. Hora reprezintă unul din cele mai importante simboluri ale comunității și comuniunii între oameni, deoarece în horă toți participanții se prind de mâini și formează acel cerc, iar această formă circulară a horei reprezintă ciclicitatea anotimpurilor, a vieții și în horă există acel sentiment de egalitate între oameni. Nu sunt diferențe de statut social sau
de apartenență în alte grupuri sau... De bănățeni, hai să vorbim în graiul nostru autentic. Este important să păstrăm graiul nostru autentic ca să ne arătăm rădăcinile și ca să ducem tradiția mai departe. Așa că m-am dus în casa mare frumos, mi-am dat jos chimeașa bună, mi-am pus frumos o pereche de șoariși, măi bătrânei așa, ca să mă joc cu ei prin voreț. Mi-am luat o altă chimeașă și m-am dus înapoi la buna mea, care mi-a zis, fii atent, ce duci frumos în cuină și acolo găsești o oală cu zupă și dincolo în oala mare este o țăr de paprikaș de pui. Îți iei ciocul din cuni, îți iei un cinier frumos, îți pui frumos mai întâi zupă, mânci, după aceea îți iei frumos paprikaș de pui, paprikaș, eu cred că era cu carne de golumb, cu carne de pui de golumb, era atât de bun a fost. Am mâncat, după ce am mâncat, m-a lovit o săce, m-am răgicat iuțea de pe scaun, am luat un șol de spumă din cuni și m-am dus la fântână. Mă uit în găleată, apă nu-i. Și am luat frumos găleata cu șutură, am afundat-o în fântână, am stat până s-a necat găleata, după aceea de pălămare am răgicat-o înapoi, am înfundat șolul și am băut. Atât de sece m-a fost că totul m-am picurat și pe pumnaș, la chimeașă, și pe pieptari, încât la un moment dat a venit buna mea și m-a spus, mă, totul ce ai picurat, uite cât ești de ud. Graiul bănățean a început să se piardă. Acesta nu se mai folosește în sistemul educațional, se folosește limba standard, iar chiar și în familie, acesta se pierde de-a lungul generațiilor. Bine ați venit la concursul Dor de Grai Bănățean! Orice-ar fi, n-aș putea să trăiesc ca undeva. În Banat-i vița mea, la. No, de cântat ai cântat fain. Pentru concurs te-ai pregătit? Eu cred că m-am pregătit. Cotrânța m-am pus-o, ea costumul de bun a făcut. Tu, în ce te-ai îmbrăcat? În laibăr, brâușine, dragii mei. Na, hai că ești fain. Ne așteaptă niște copii pentru un concurs și o zic să mergem, să nu vă aștepte prea mult. Hai să mergem. Haideți și voi!